corespondența cu alteția sa, Constantin Constantinovici Romanov, care era și un poet renumit, Ciaikovski scrie că ar dori să compună o lucrare de proporții, pasiunile lui Hristos, pe textele din Evanghelii, gândind acest concept timp de mai mulți ani. Prințul Constantin îi propune să scrie totuși un requiem, dar Ciaikovski refuză, motivând că în requiem e prea mult pentru cei răposați și Dumnezeu este caracterizat ca un judecător al dreptății, sever, un Dumnezeu care pedepsește. Iertați-mă prea înălțimea voastră, dar eu nu cred într-un așa Dumnezeu. Dumnezeul meu în care cred mă mângâie până la lacrimi. Cu cuvintele, veniți la mine toți cei trudiți și împovărați și eu vă voi da odihnă. Eu cred în aceste cuvinte poetice, în dragostea și compasiunea față de om. A schițat partitura simfoniei, dar mai târziu îi scrie compozitorului prietenului său, Ippolitov Ivanov, că a rămas dezamăgit de ceea ce a scris și a rupt partitura, după care începe totul de la început. În eschizele simfoniei numărul 6, Patetica, Ciaikovski începe cu Doamne, binecuvintează-mă și finalizează simfonia cu Doamne, îți mulțumesc. Într-o altă corespondență, Ciaikovski scria că nici psalmii lui David nu pot să se compare cu aceste cuvinte profunde, veniți la mine toți cei trudiți și împovărați. Acest leitmotiv va trece ca o linie roșie prin toată simfonia. Face o pauză, merge în turneu la Berlin, Londra, Paris, evoluează în concerte. Având slavă și recunoscut internațional, este invitat de personalități renumite la mai multe întâlniri oficiale. La Cambridge, împreună cu Saint-Saëns și Grieg, este decorat pompos cu titlul Doctor Honoris Causa. Este dorit și așteptat oriunde, mai renumit ca orice alt compozitor rus care a fost până la el. Pe 20 iulie 1893, în sfârșit, se întoarce acasă la Clin, lângă Moscova, obosit de drumuri, și continuă să lucreze la partitura simfoniei. Premiera a avut loc pe 16 octombrie, dirijată de autor, dar pe 25 octombrie compozitorul moare în circumstanțe foarte dubioase. Versiunea oficială a medicilor a fost holera, care bântuia în acea perioadă. Se spune că compozitorul ar fi băut un pahar de apă într-un restaurant. Când murea cineva de holeră, nimeni nu avea acces la trupul neînsuflețit. Toate lucrurile din locuința bolnavului trebuiau arse, sicriul trebuia sigilat. Dar compozitorului a fost făcută masca feței și cei apropiați au avut acces liber, fără restricții. Țarul Alexandru al III-lea dă ordine ca ceremonia să fie petrecută la nivel de stat. Rimski-Korsakov era mirat. Cum a murit de holeră dacă accesul la panihidă era liber? Sicriul deschis și renumitul violoncelist Alexandru Veržbelovici a sărutat răposatul pe frunte. Serghei Diaghilev spunea că între muzicieni pe atunci se ducea veste despre o sinucidere sau că ar fi fost otrăvit. Dacă ar fi fost sinucidere, nu ar fi fost înmormântat după canoanele bisericești. Multe s-au scris și s-au spus pe această temă, diverse teorii, una mai ciudată ca alta. Va rămâne o taină, multe întrebări fără răspunsuri. Noi nu cunoaștem prea multe despre viața de după cortina a compozitorului. În ce societăți a fost atras de frații lui, de Modest și Anatolie, de Nicolae Rubinstein, fondatorul conservatorului de la Moscova, fratele mai mic al lui Anton Rubinstein, companiile moscovite și alte comunități în care a fost atras peste hotare. Marele pianist și compozitor, Anton Rubinstein, fondatorul primului conservator din Imperiul Rus la Sankt Petersburg, susținut de familie regală, a construit o clădire unică, primul conservator care avea pentru studenți un teatru de operă. În epoca când oamenii trebuiau să primească vize speciale pentru a călători în alte orașe, Anton Rubinstein a obținut pentru studenți pașapoarte precum cele diplomatice, care le permitea să călătorească și să lucreze în orice regiune a Imperiului Rus. Anton Rubinstein, convertit la creștinism, influențat de filosofia creștină a lui Felix Mendelssohn, a încercat să-l familiarizeze pe Ciaikovski cu valorile Evangheliei. Nicolae Rubinstein, fratele lui Anton, cel care a fondat Conservatorul din Moscova, îl invită pe Ciaikovski să predea compoziția și teoria la conservatorul nou fondat. La Moscova se câștigă bine și Ciaikovski se regăsește aici. Valorile morale ale lui Nicolae Rubinstein și prietenii lui erau total opuse fratelui său Anton și a tot ce se petrecea în acea perioadă la Petersburg, epoca mișcărilor religioase reformiste în societatea aristocrată. Ilia Repin scria: zei greci domnesc în Academia de Arte. Așa era și la Moscova. În Teatrul Mare se spunea: noi îl slujim pe Neptun. Compania moscovită cu valorile eleniste
l-au influențat și l-au tras în unele vicii elitelor de atunci. Ei mereu îi spuneau: tu nu ești făcut pentru femei, tu ești un geniu, o zeitate, ție-ți sunt străine grijile și viața celor muritori. Necătând la multe prejudecăți, conspirații, cum se zice, fiecare gândește în măsura cugetului său căzut. Într-un mod prea familiar, îl cataloghează în rândul celebrilor homosexuali, pedofili. Cineva chiar și-a permis să spună că Sinfonia a 6-a e o dramă homosexuală. Tchaikovsky a fost un bărbat care iubea femeile. La 28 de ani se îndrăgostește de renumita cântăreață franceză Désirée Arthaud, femeia ideal care va rămâne iubirea vieții lui. Erau aproape de logodnă, dar Désirée se căsătorește cu un alt bărbat înstărit. Acest caz l-a afectat foarte puternic pe compozitor, chiar dacă au ținut legătura și a continuat să meargă la concertele ei. Désirée a fost femeia care i-a lăsat cicatrici adânci, i-a ruinat speranțele, după care îi vine un gol sufletesc cu multe consecințe. Mai târziu apare o tânără studentă, Antonina Miliukova, care se atașează de profesorul ei și cei doi se căsătoresc. Mergând împreună cu soția la unele petreceri în saloanele de pe atunci, bărbații se apropiau de ea, glumeau, spuneau bancuri mai chipărate, încercau să o compromită. Soția compozitorului, fiind o fetiță modestă, necunoscută cu modul de viață a saloanelor aristocrate, înconjurată de atenția cavalerilor discusiți, râdea mult și a început să-și dea importanță, neînțelegând că este provocată de aceștia. S-a lucrat în echipă. Unii o compromiteau pe ea, alții se apropiau de el și îi spuneau: Petea, unde ai găsit-o? Tu oare nu vezi cum ea îți face reputație în societate? Tu nu ești de ea, tu nu ești făcut pentru femei. Fiind o persoană moale de caracter, inteligent, mai retras, cu golul imens pe care l-a lăsat Désirée Arthaud, așa numiții prieteni au încercat să-l influențeze, l-au convins să divorțeze. După au urmat căderi, vicii, simțământul puternic de vinovăție. Încă din copilărie, după moartea mamei, avea teama de a rămâne singur în cameră. Dormea cu lumina aprinsă, frica de moarte. Toate au avansat ca un cerc dubios din care nu mai poți ieși. Aceasta este drama lui Tchaikovsky, Raiul pierdut. Dar timpul vindecă. Au trecut mulți ani în căutarea unei speranțe, până a început să citească Evanghelia și să se roage, să scrie în agenda sa: Învierea lui Hristos mi-a dat putere să înving frica de moarte. În una dintre scrisorile către von Meck, Tchaikovsky îi scrie: În fiecare oră și minut îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru că mi-a dat darul credinței să cred în El. După mărturia fratelui său Modest, Piotr se trezea între orele 7 și 8, iar între ora 8 și 9 bea ceai și citea Biblia. O citea sistematic. Își făcea notițe, sublinia versetele care îi plăceau. Tchaikovsky dorea să scrie o sinfonie grandioasă, o sinfonie în care să reflecte atitudinea sa față de Dumnezeu pe care l-a cunoscut în Evanghelii. Aceasta va fi mărturia lui personală, să scrie despre moartea și învierea lui Hristos, dar nu după canoanele bisericești deja cunoscute, nici chiar în stilul pasiunilor lui Bach, chiar dacă se reflectă unele elemente a pasiunilor. Trebuia să fie ceva inovator. Doctorul în arte din Israel, Marina Râțăreva, în cartea sa Misterul Sinfoniei Patetice a lui Tchaikovsky, confirmă că programa ascunsă a acestei sinfonii e cumva legată de istoria lui Hristos. Biograful lui Tchaikovsky, David Brown, a numit prima parte după dramatismul ei Noaptea în grădina Ghetsemani. Partea a doua e ca și o reflecție și o meditație a tot ce s-a întâmplat, cum Hristos spală picioarele ucenicilor, cina cea de taină, gloata care vine să-l prindă în grădina Ghetsemani, fuga ucenicilor, judecata, Sinedrionul, Pilat și cuvintele: Veniți la mine toți cei trudiți și împovărați și eu vă voi da odihnă. Devin leitmotivul sinfoniei. Zângăneala muniților soldaților romani a marșului din partea a treia a sinfoniei se asociază cu sărbătoare de Paște în Ierusalim. Unii văd în această parte a lucrării arestul lui Hristos și aud cântecul cocoșului. Alții îl văd printre gloate pe Manfred din sinfonia sa, împreună cu vachanalia adului care se strecoară printre gloate care merg de la templu spre Golgota, unde Hristos va fi răstignit. Un moment unic în istoria Universului, când s-au deschis toate ucoalele infernului pentru ultima bătălie finală dintre lumină și întuneric, moarte și viață la Golgota. Dar după Vinerea Mare și liniștea șabatului, vine Duminica Învierii, biruința vieții.
În partea finală a simfoniei, compozitorul vine cu căință și regret pentru viața trăită în zbucium și agonie, cu sufletul zdrobit. Aici se simte teama de a se înfățișa cu mâinile goale în fața tronului celui prea înalt. A scris prea puțin pentru el, prea târziu. Dar trecând prin valea umbrei morții, își ancorează sufletul în singura nădejde, în cuvintele care le-a spus Hristos martii, la învierea lui Lazar. Eu sunt învierea și viața. Cel ce crede în mine va trăi, chiar dacă moare, și oricine trăiește și crede în mine nu va muri niciodată.